Cântăm un vechiul cântec armănescu, îl știți sigur toți voi. Este mult popular la noi acel cântec și îmi pare că vă ia hală. Hristos! Ei! Dați bălnele! Haideți, v-am cu contul imediat! Haide! Creaște, fata, creaște! Creaște, fata, creaște! Creaște, fata, creaște și te da întreabă și te da întreabă. Creaște, fata, creaște și te da întreabă și te da întreabă. Haide! Hai! Ianis Rafti! Camelia Pizdu! Hai! Hristos vă binecuvântare! Mulțumim frumos! Gruța voi, că ne-am răspunște moașele. Să zic cum dau zboră și veastele mă nu zic. Zic că mă nerșine, mă știi că nerșine plec. Multul merșunez. Se adunară dau soacre. Și una colandă după toate ce zghinuire de ești, zice, rățeadă-lea, soră, cum ești, lea bună, zi le-a ți s-a dar bunesc. Am zis să spun, ți luăm în veastă-lea, oielea, ți-l chiniu este multul bun fcior. Am mai este în veasta de azi, îl măcă. Îmi diu luat-lea, dacă cipanelea, eu băgăm în casă-lea. A de curisoi, alea lasă, nu zăclea să se usucă și nu mă știu, nu spun mă tasă. Ți-ți brăștele, ui, ți pățăm cu ea. A el e multul bun. Alantă zice, eu multul bun trec și cu asta și cu fciorul. Nu, doi sunt învețați, duc la... Tot eu le-a dar și nu are probleme. Dacă ea le-a dar, ți vă zic că este azi. Și nu vă hărțiți multul un ficior tineri, are 3 facultate.
Eu vă zic oșiții, toți ficiorii, n-ai mai marele examen îl da la feamina. Ai smicănoască cu este blondă, țicăra care trăie facultate. Arușeaște o față și nu știi cum să aproache lângă ea. Am are trăie facultate și asta e director. Ceva nu are. N-ai mai marele examen, mascuri îl da la feamina. Hristos mult. Nică un cântec te dă.